Ia stai așa, tu nu ești băiatul ăla care a zis că anulează roata și motorul din tester? Ba da, eu sunt. Păi și? Ce ai făcut? Ce să fac, frate? M-am întâlnit azi cu mecanic. Era cam supărat și mi-a anulat 2 dinți. Nu fac nani-nani, ei fac combinații, când spărăie alții. Scot mașinile, bag cluburile, gagicile, femeile noaptea-n golani, nu fac nani-nani, ei fac combinații, când spărăie alții. Scot mașinile, bag Japonia! Ard garajului, Orumii!